epizonalilor și bine ați venit la un nou video pe acest cont și între care și primul video. Bă, știu că v-am promis de foarte mult timp că o să facem un video gen evoluția contului și cum este în stadiul acesta, cum a ajuns în stadiul acesta, înțelegeți voi. Și bă, am zis ok, hai că mi se pare o idee destul de bună, am văzut că pe YouTube sunt multe videouri de genul ăsta. Din păcate nu știu ca toți ceilalți să editez sau să fac ceva frumos, dar eu sper să fie plăcut de voi și sper să fie și apreciat. Bun, bă, tot a pornit într-o zi în care mă jucam private, ca să vă zic așa, să o luăm de la zero. Până de așa, am intrat, aveam level 44, țineam bine minte. A fost eventul de 100% experiență pe ro, mă jucam în acel timp private, vorbeam privatele în două, ce-i drept. Și ce am zis, băi frate, bă, hai să intru pe ro, că tot e 100%, eu zic că se face levelul mult mai repede. Am dat level 47, cei care au fost pe live atunci ați fi văzut că am stat cam o oră și ceva, am dat level 47 și am ieșit imediat pentru că nu am mai rezistat. După aia, ce mi-a venit mie în minte, bă, eu fac live-urile șterg, ziceau băieții, cine bă, m-a murit canalul ăsta, de nu mai postează sau nu știu ce, știi? Și m-a venit într-un timp, bă, ia să postez din nou Metin 2 roși, să încep cu evoluția de la zero. Atunci aveam level 47, aveam itemele pe care le-am în momentul de față, în afară de colierul acesta și scutul acesta bombă, așa. Și da, am zis să creștem. M-am pus într-o săptămână, ați văzut și voi că toate evoluțiile au fost pe live. M-am pus într-o săptămână și am făcut cam ceva gen 65, chiar 70 chiar am făcut într-o săptămână, dacă îți dau sumul la live-uri. Chiar 70 am făcut. Eu zic că am făcut destul de repede, noroc cu 7up că mi-a donat acele MD-uri pentru că m-am folosit de acel inner sight, ceea ce a fost un ajutor binevenit. Și am mers totul destul de repede prețiori. Iată că acest cont a ajuns la level 70 într-un final. M2 risipa, M5 tăișul cu o singură carte spre M6. La teamă este M4, cred că o singură carte până la M5. La armura vârșită, din păcate, nu mai găsesc bandăra la uitării pentru că, da, am cedit vreo 6 și mi-au ieșuat cam toate. Și na, hai să vă fac și voturul inventarului cei care nu știu ce teme am pe mine deocamdată, pentru că eu strâng bani și încerc să-mi vând vultul acesta. Deci cei care urmăriți acest video și sunteți interesați de acest vultur, îl dau la suma de 400 de milioane. Mi se pare o sumă foarte, foarte bună și convenabilă și corectă în același timp pentru acest cut. Bun, haideți să începem cu prezentarea itemelor. Arma asta n-ar vrea să vă prezint pentru că știți și voi, de la level 60 este luată, cu 28 medium dă. O să o iau și la level 70, dar până atunci o să mai dureze un pic, până mi expiră arma aceasta, că n-ar vrea să le am pe amândouă în inventar pentru că na, se duce timpul foarte, foarte, foarte repede și degeaba că nu le folosesc. Așa, am un coif 6 de cetate cu 12 regenerare PV, a fost așa luat pe grabă, că nu mai aveam coif pe mine. Wingangul ăsta cu 6 clopă, 5 daune PV, 6 clopă, 10 absorbire PM și 10 viteza farmecului. Am încercat să schimb pe el din bonusurile de la level 40 să-mi intre și mie măcar un ca jumate PV, dar din păcate nu am avut șanse de reușită. Papuși ăștia plus 2 de bronz cu un ca jumate 1% critică, nu se simte deloc critica aceea, dar din fericire pentru mine un ca jumate se simte, așa. Brața rădargin plus 9, scutul acesta pe care vi l-am prezentat întotdeauna pe fiecare live, pentru că este minunea mea făcută de mine.
Babalu și plus 9 și colierul acesta cum ca jumate pe VR, 12 regenerare PV primit de la un abonat premiu de la level 70. Mi-a spus premiu sau cadou ceva în gen de level 70. În inventar în momentul de față am 105 milioane plus foarte multe inele, mănuși, după cum vedeți și voi, inelele mai am foarte multe inele și în depozit. Ca se păstrează pentru dropul de la metine că na, se fac bănuți frumos și uite, de exemplu, azi dimineața am scos 1600 din vânzarea lor de pe bufă. Așa, oțelul ăsta plus 6, din păcate, nu am reușit să-i dau un up. Din păcate, fraților, din păcate, nu am reușit să-i dau un up pentru că mi s-a părut foarte banal să-i dau iar banii pe perle sau alea. Și am zis că nu o să mai fac un DT și o să pice a fierarul de armuri. Să îl pot da acolo. Așa, am acești cercei cu 10% viteză de mișcare, mi se pare foarte, foarte, foarte buni la viteză, pentru că primul rând i-am găsit pe jos, deci e foarte bine. Mai este plus unul. Da, deci cam asta e evoluția mea a contului. Chiar nu mă așteptam să fac chiar așa de repede levelul ăsta și alea. Nu știu, la level 75 cred că o să-mi iau undeva la o săptămână, o săptămână jumătate, pentru că vedeți și voi, până o să fac rost de iteme, până o să fac rost de toate cele necesare pentru a crește în continuare și a da level 75. Gândiți-vă că trebuie să fac și o trebita, plus că oțelul trebuie să vină și la un moment dat. Și, na, ce să zic? Eu zic că e totul ok, frate, adică gândiți-vă că eu de când farmez în pătura roșie am reușit să fac cam în jur de vreo... ...10-15 milioane de când am început să farmez, pentru că, da, blesuri multe, mănuși dropate la player, 2-3 milioane... Pardon, 2-3 milioane m-am rectificat, deci m-am corectat, să zic așa. Se fac bănuții, fraților, depinde și de dropul pe care l-ai la metine. Uite, de exemplu, am dropat foarte multe manuși și inele, ceea ce pentru mine este foarte bine, pentru că îmi trebuiesc inele de experiență. Și decât să le cumpăr, să mă dai eu 15 milioane pe 10 inele, mai bine le dropez eu, le farmez eu și toate celelalte, și toate chestiile astea, pardon. No. Băi, sincer, n-am mai făcut de mult un video de ăsta. Știu că am mai făcut un ultim video, mi se pare ultim video, dacă stau să mă gândesc. Mi se pare că a fost pe WOM de România cu un chest opening, mi se pare. Nu mai știu sigur. Așa. Nu pot să mă telefon nici mă pun că vreau să fac acum pe filmare. Poate o reușesc să-i dau un M6 la tăiș. Avem 105 milioane, ne permitem să o cumpărăm. Dar cred că o să fac chestia asta, o să mă duc. Da, să bag o bilicoare de viteză, să nu pas și pe ăștia cercei de viteză. Cred că o să mă duc prin teleport, nu o să mai aștept timpul de la inel, pentru că o să fac video asta foarte mare și nu doresc acest lucru. Posibil să mai urmeze și alte videouri, dar mi s-a părut foarte, foarte, foarte important să fac această evoluție a contului, să vă explic ce am mai făcut, ce o să fac în viitor. Asta este cel mai important. O să încercăm pe live să facem o otrăvită plus 7, plus 8, posibil. După aia să reușim să ne facem și oțelul. Pentru că știți că dacă mergea oțelul la plus 9 din prima atunci, în momentul de față, cred că eram pe bine, înțelegeți voi. Dar iată că Dumnezeu ne-a mai dat o palmă, într-un sens foarte, foarte bun, și am reușit să fac acel scut bombă din propria mea inițiativă. Eu zic că ăsta, scutul este foarte, foarte bun. Acum să vedem, fraților, să vedem despre ce e vorba. V-am zis, trebuie să ne luăm cizme, colier, deci, adică trebuie să le facem tot setul de la capăt. Eu zic cu 400 milioane,
Hai zic cu 500 milioane, 505 milioane, dacă reușesc să dau scutul cu 400, eu zic cu 500 milioane îmi iau și papuci, și scut, din nou, că, na, nu o să mai am, și colier, cred, abonoșii nu cred că i-a schimbat, cred că sunt plus 9 și goi. Automatul o să schimb și armura. Deci asta vă zic. Scutul este undeva la vreo 100 de milioane, cizmele 120, colierul la fel cred că 120-140, oțelul ajunge și la vreo 160 și ce nu mai ajunge acolo pentru un coif sau pentru upgradarea otrăvitei. Nu e mult frate, dar sincer pentru un item să cumpere altele 3 mai scumpe un pic, eu zic că e foarte, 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 foarte bine. Acum haideți să vedem dacă reușim să găsim întăiși repede și să văd dacă am în depozit niște exorcizări. Pentru că domnul Sevonap a făcut curățenie pe aici prin inventar și le-a băgat toate exorcizările pe un caracter mic. Da, stai să vedem dacă am câteva pe depozit. Să pot să citesc cu voi aici pe video, poate reușesc să fac un M6. Ok, deci nu am niciun aici, trebuie să intru pe farm, pe coturile mici. Așteptați un pic, fraților, că totul o să fie bine. Haidem, gata. Hai că schimbăm caracterul acum. V-am zis, nu prea știu să editez foarte bine, nu prea știu să... Mă, acum chiar nu știu pe care. În fine. Nu prea știu să fac toate astea bine, pentru că sunt la început de drum cu editatul și cu toate chestiile astea. Și sincer nu știu, dacă știam să fac chestiile astea, vă asigur eu că urma mai multe videouri și toate chestiile astea, dar din păcate nu știu, frate. Nu sunt de mine videole astea, dar vezi unul, să mai băgăm un video, două pe canal, pentru că doar live, nu e totul ok, înțelegeți voi? Și na, o să fie bine, eu zic că o să fie totul bine, frate. Și am văzut și eu cam genul de oameni pe canal în care mi apreciază munca și genul de oameni pe care vin doar pe canal și mă înjură sau alea și spun, bă, pula mea, și tu mai farmezi sau și tu mai faci treaba sau și tu, orice alt fel de jignire sau asta, știi? Din partea mea, fraților, eu le spun de pe acum să nu se mai obosească să vină la mine pe să vină pe la mine pe canal să mă jignească sau să zică, bă, ce pula mea grafica asta cu aia. Am și spus și am și explicat chestia asta că la că momentan nu am ce să îi fac. Dacă mă rezolv să la OBS îmi face puțin lag, dacă o las așa merge ok. Vedeți voi, nu vă este vouă convenabil și chiar îmi pare foarte rău că nu vă convine chestia asta, dar altă calitate de momentan nu am cum să vă ofer, pentru că nu am cum, efectiv. Hai să vedem dacă găsim repede un aici vreo și 3 milioane. Hai, ni se exagerăm cu 3 milioane. Să găsim unul la 2 milioane jumate. Haide mă, ce naiba, 3 milioane toate. Nu vreau să iau un tăiș repede la 3 milioane pentru că nu are rost. Dar știu că am văzut pe cineva pe aici cu tăișul și nu mai găsesc acum că... Na, înainte de video m-am documentat și eu, știi ce zic? Să mă duc direct, să nu mai așteptați voi până găsesc, până una alta. Hai să vedem, nu? Ok. Ah, fac, fac, fac. Adere, recumpăr. Aici vrăjit urgent. Ok, până atunci, băi frățiori, are să vă mai zic ce planuri am eu de viitor cu contul ăsta. Sper să-l fac cât mai repede un level 75-80, de ce nu? Poate chiar 90, frate, îți dai seama că la un moment dat vreau și eu level 90, nu? Adică, ia să văd câte o perlă albă. 14 milioane, prea scump. Așa. Uite, 2 milioane jumate. Gata, frate, am găsit. Hai, Doamne, ajută. Ai jurat. Încă o dată, încă o dată, haideți. Ișuatus, utus, morții, morții. Da, deci am ajuns iar la 100 de milioane în care eu nu am reușit să fac
EMU6. Deci uitați câte exorcizări au ieșuat pe partea asta de... pe partea asta de... de exorcizări și de morților. Și na, asta e, frate, am încercat să fac acum M6 cu voi pe video, dar se poate că nu, se pare că nu, dacă nu, o să facem de seară pe live, dar nu prea aș vrea chestia asta, aș vrea să fac direct cu voi aici. Nu am cum să... Aiurea, frate. Bă, deci nu știu, cam asta a fost... repede că am video oprins. Da. Stați o secundă, salut! Mă bag uite toată lumea seama acum, cum zic. Bă, deja au trecut 15 minute din video și nu știu dacă, nu știu câți dintre voi o să urmăriți video acesta până la capăt, dar aș aprecia faptul că dacă ați lăsat un com cu hashtag familia, iau și tare, hashtag familia dizonorilor, sau aș aprecia dacă ați lăsat și dacă ați apăsat butonul acela de like și de chestiile astea. Hai să vină și băiatul ăsta repede cu acel de aici. Dacă nu o să meargă, pa, nu are rost să mă citesc. Da, uite că vine repede băiețușul. Ok. Ok. Hai să vedem, Doamne ajută, merge cu putere sau sal. Ăla e, mă, M6, bine, mă, M6. Oho, respect. Bine, bravo, bravo, bravo. Bă, deci, na, n-a fost un video de la, să zic, să vă arăt ceva wow sau să vă explic ceva wow, dar eu zic că spre viitor controlată o să arate mult mai bine și o să fie mult mai frumos, fraților. Eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare, mult respect din partea mea pentru că vă faceți timp să urmăriți un video de aproape 18 minute. Cu voi a fost Găbițul, frățică, ne auzim diseară pe live, nu uitați, v-am pupat, ciao, ciao!